Dragi prieteni, bine v-am găsit la România în Mișcare. Suntem la Craiova, un oraș verde, un oraș frumos, un oraș cu parcuri superbe. Dacă n-ați ajuns cumva, dar nu cred că n-ați ajuns toți în acest oraș minunat, trebuie să ajungeți. Și credeți-mă, veți vedea cele mai frumoase parcuri din țară. M-am plimbat prin multe locuri, dar aici chiar m-am îndrăgostit de un parc. Și toată săptămâna vom fi în acest parc, Parcul Romanescu, un parc care a fost și premiat la Paris la 1900. Arată extraordinar de frumos și astăzi, în fiecare seară, vom avea aici filme la Ecofest. Iar acum am un invitat special, pentru că m-am întrebat de foarte multe ori de ce nu mai apare la televizor. Știam eu că are multă treabă, nu știam exact ce face concret zi de zi, dar acum am văzut și m-am bucurat că am putut să găsim așa în programul acestui om puțin timp să stăm de vorbă. Lia Olguța Vasilescu, primarul municipiului Craiova, îți mulțumesc din suflet că ne-ai primit. Bine ați venit în Craiova! În primul rând, și mă bucur foarte mult că v-au plăcut parcurile, pentru că, într-adevăr, pe zona verde noi stăm foarte bine. Suntem ca și număr de spații verzi pe cap de locuitor pe locul 2 în România după Brașov. Chiar pe locul 2? Da, chiar pe locul 2. Doar parcul despre care ai amintit are 100 de hectare. Wow! Da, este foarte mare și eu ți-aș recomanda să vizitezi și grădina botanică. Am auzit, n-am ajuns este încă, absolut am auzit. Superbă. Acum câțiva ani era periculoasă pentru craioveni. De ce? În sensul că am primit adresă de la DSP chiar cred că a doua sau a treia zi după ce m-am investit ca primar, că e risc de malarie, pentru că nu era decolmatat lacul. Deci chiar arăta, era o problemă. Da, arăta foarte, foarte urât și am reușit să o transformăm într-un paradis verde. Foarte frumos, cu multe creații ale sculptorului Gabi Rizea. Noi avem aici un parteneriat cu artiștii locali. Voiam să spun o viață culturală extrem de intensă. Și Gabi Rizea chiar este unul dintre sculptorii în lemn care este recunoscut pe plan internațional. Foarte multe dintre sculpturile lui sunt deja în parcurile noastre și în grădina botanică. Acum tocmai s-a finalizat o tabără de sculptură. Am văzut pe Facebook. În lemn, da, cu niște căsuțe pentru copii absolut. Ce sunt acele căsuțe? Sunt pur și simplu locuri de joacă. Mm-hmm. Ah, deci ele rămân în continuare pentru ca cei care vor să-și ducă acolo copiii să poată să-și ducă. Sigur, se vor putea juca în ele copiii și arată senzațional. Da, degeaba vorbim despre ele dacă nu... Trebuie văzute. Da, dacă nu le văd, pentru că... Noi zicem că ce am reușit să facem în Craiova pentru spații verzi n-a făcut nimeni în România. Cât de complicat e asta? Cât de complicat? Nu e foarte complicat dacă ești dedicat. Adică noi stăm, avem o echipă care creează tot felul de zone verzi, de tablouri din flori, de mobilier urban care să arate special. Să știți că petrec nopți întregi pe Pinterest sau pe tot felul de site-uri de specialitate pentru mobilier urban și spații verzi. Extrag de acolo tot felul de fotografii. Ne-am inspirat foarte mult din niște parcuri canadiene care arată absolut superb. Pentru că Canada chiar are de unde. Da, există turism special pentru zona de parcuri. Și asta vrem să facem și noi în următorii ani, să atragem turiști doar pentru parcurile noastre. Parcul Nicolae Romanescu, de exemplu, este medaliat cu aur la Paris. La 1900, da. A apărut la 1900 când în Craiova era o viață aristocratică, în sensul că cei mai bogați oameni de afaceri sau cei mai bogați boieri din zona de sud a României care aveau moșiile cu agricultura în zona de sud își făceau casele de iarnă în Craiova. A, deci iarna stăteau în Craiova, iarna... vara mergeau la moșie să vadă că și toate casele se muncește care bine în zona centrului istoric și foarte multe cartiere din Craiova au clădiri monument, de altfel suntem și pe locul 2 ca și număr de clădiri monument istoric după București.
care erau lucrate la vremea respectivă cu cei mai buni arhitecți ai lumii. Adevărul e că plimbându-mă așa prin Craiova, în puținul timp liber pe care l-am avut, simțeam așa un aer de început de secol. Așa este, da, foarte multe, făcute de arhitecți de la Paris, din Viena, foarte mulți pietrari italieni au lucrat, de fapt avem și cea mai mare comunitate de italieni în România, da, tocmai pentru că erau pietrari și au rămas în Craiova încă din acea epocă și pot să vă spun că Parcul Nicolae Romanescu găzduia în 1900 al treilea hipodrom din lume ca și importanță. După Paris și Londra, la Craiova era al treilea hipodrom ca și importanță. Da. Pentru că era o aristocrație foarte bogată, de altfel era și o întrecere între mari boieri ai Craiovei ca să doneze cât mai multe lucruri municipalității. Avem o pinacotecă extraordinară, donație, biblioteci și muzeul de artă, care este o clădire de patrimoniu absolut de senzație, iar cel care a construit-o la vremea respectivă a împrumutat în primul război mondial guvernul Franței cu bani. Asta ca să înțelegem cam despre ce bani vorbim, exact, până la urmă. Cam de ce se spune Craiovei și bănia României. Bănia. Foarte multe lucruri frumoase puteți să găsiți în parcurile noastre și ne dorim ca în următorii 3 ani de zile să mai amenajăm încă 3 parcuri, o suprafață de câteva zeci de hectare. Deci Romanescu are 100 de hectare. Da, 100 de hectare. Și sunt și foarte multe părculețe de cartier, da, care tot așa sunt foarte frumoase și în continuare o să le... Da, vreau să întreb primarul, să te întreb așa ca primar, cât de complicat este să păstrezi fațadele clădirilor vechi, să se respecte toate normele în vigoare, să... Dacă veneați acum 10 ani, așa, ați fi găsit Centrul Istoriei Prăbușit. Da. Pentru că toate clădirile erau aproape în pericol de a se prăbuși peste locuitori. De altfel, zona de centru vechi nici măcar nu mai era folosită de turiști sau de cetățenii Craiovei pentru plimbare. Da. Exact. După când am avut un proiect pe fonduri europene și s-a refăcut practic partea pietonală, am avut discuții cu fiecare proprietar în parte, cu 10 arhitecți, am pornit pe drum și fiecare... Și au fost de acord? Adică au avut, da, din ce să susțină? Au fost de acord pentru că prima oară au apărut 2 sau 3 restaurante cu fațadele reabilitate și au dat seama toți oamenii că există un vad, da, extraordinar, pentru că începuseră deja să se transforme într-un loc de promenadă și după aceea, cred că într-un an de zile am avut toate aceste clădiri reabilitate. Da. Am reabilitat prin sponsorizări și fațadele blocurilor din zona centrală. Vă aduceți aminte că am avut și un dosar pe tema asta, deci, din această cauză. Da. Dar la ora actuală putem să ne mândrim. Adică chiar am reușit înainte de pandemie să avem aproximativ 200.000 de turiști înregistrați. Da. Da, ce frumos. Ne-a ajutat foarte mult aeroportul din Craiova, foarte multe. Ce curse sunt pe aeroport? Când ne întrebam când am venit. Sunt în aproape toate țările importante, a, da? Europene, în Italia, Franța, Marea Britanie, Germania, adică Belgia, toate țările importante sunt. Deci este conectată european. Exact. Cum a venit. Și foarte bine. Se transformase într-un fel de turist de weekend. Costa biletul de avion cât un bilet sau cât costa taxiul la ei în oraș și ajungea și la 8 sau la 10 euro cursa. Și atunci a început să se atragă unii pe alții. Au venit odată, au văzut cât de frumos arată orașul, au fost interesați și au început să apară grupuri. Din păcate însă, în momentul în care a venit pandemia, da, nu... Dar încet, încet cred că își revine. Da, e o perioadă în care... Situația. Construim în continuare, da, adică vrem să facem lucruri foarte frumoase pentru a atrage în continuare turiști și ceea ce ne-am propus noi... Eu am văzut ceva pe Facebook și vreau să îmi spui dacă putem să dezvăluim telespectatorilor. Vom avea la Craiova Dracula Park? Da, vom avea... Deci visul românilor se va împlini la Craiova?
Da. Știi de cât timp ne dorim noi românii? Știu de cât timp și să știi că am făcut niște focus grupuri în timpul campaniei electorale să văd ce își doresc craiovenii. Și am avut o surpriză nesperată, adică 8 din 10 oameni care erau într-un focus grup spuneau deci da. Cred că toți de aici nu stăm în Craiova și am votat pentru. Ar fi o chestie extraordinară să putem să construim un parc tematic în primul rând. Și am și găsit o axă. Deci România are nevoie de un parc tematic cu un specific care să și atragă turiști. Așa este. Da? Iar Dracula nu are cum să nu aibă parc tematic în România, că o să se gândească ungurii altfel și o să facă ei. Da, uite, la asta ne-am gândit și noi înainte. Când am analizat ce anume parc tematic am putea să facem, că este cel mai puternic brand al României. Adică, în momentul în care întrebi un străin ce știi despre România, primul lucru pe care ți-l spune Dracula. Dracula. Și atunci, la ce poți să te gândești altceva decât să atragi sub această denumire turiștii? Sunt mulți care au spus, dar de ce la Craiova? Că Vlad Țepeș nu are nicio legătură cu Craiova. Ok, dar nu are nicio legătură nici cu Transilvania, că a fost principele țării românești. Deci, s-a născut acolo, dar el a stat. Sunt lucruri care mai puțin contează în momentul în care nici va exista la Castelul Bran. Nu se știe dacă a dormit o noapte la Castelul Bran. Se pare că nici se n-a dormit că acolo. Nu. Da, corect. Și am și găsit o axă de finanțare pe fonduri transfrontaliere cu regiunea Vrața și ei vreau să-și facă un parc tematic pentru că au o specie de gândac care trăiește numai acolo din toată lumea și vor să facă parcul gândacului. Ne-a spus facem și noi Dracula parcul în parteneriat. Și în ce zonă va fi? Va fi la ieșirea din Craiova, unde există un parc senzațional cu niște stejari de peste 200 de ani, ca să ne permite, să ne permită nu numai să avem castelele să care fie ne și interesează, umbră, să fie, nu? Exact, să putem să avem și tiroliene și toate lucrurile astea care pot să atragă turiștii. Și lângă acest parc mai este o zonă de teren pe care vom pune monten rus, ciocan zburător, toate celelalte lucruri. Deja care, le știi pe toate astea. Le știu pentru că am lucrat deja pe proiect. E proiectul care îmi place cel mai mult. Văd! Și data trecută, când am fost primar, proiectul pe care m-am canalizat foarte mult a fost stadionul de la Craiova. Da, și arată într-un fel. Așa adică... este. Adică au fost altele mult mai costisitoare, dar acesta e spectaculos. E spectaculos. În primul rând că e al patrulea considerat ca frumusețe din lume de site-urile de specialitate, da. Și asta nu poate decât să ne facă să fim mândri și bineînțeles că pe lângă acest stadion de fotbal, pentru că am demolat pista de atletism, am construit și un stadion de atletism în imediata apropiere, care este singurul din România care poate găzdui competiții internaționale. Și de altfel s-a și terminat săptămâna trecută Balcanialda la Craiova. Adică pe zona de sport ne-am axat foarte mult, gândindu-ne și că vom reuși să atragem inclusiv sportivi, turiștii din această cauză. Vrem să mai construim o sală multifuncțională pe modelul celei de la Budapesta pentru mai multe sporturi și vom avea în acea zonă a orașului practic un complex sportiv care va fi cel mai important din România peste 2 ani de zile. Și acum este singurul care, așa cum am spus, poate să găsească competiții internaționale. Tot în zona respectivă vrem să facem un fan zone. Asta apropo de Dracula Park, noi ne orientăm pe atragerea turiștilor, pe tot ceea ce înseamnă ceva diferit față de ce există în România. Nu există niciun oraș din România, o zonă de fani unde să se strângă înainte să plece la stadion sau la sala polivalentă și profităm de faptul că avem o piațetă veche de peste 200 de ani, care nu e reabilitată. Vrem să construim acolo, tot în asta parteneria cu cei de la Vrața. Este imediat în zona stadionului și foarte aproape de zona centrală, unde vom construi baruri, restaurante, hoteluri care să atragă turiștii care vin pentru zona sportivă. Însă, într-adevăr, brandul pe care noi ne gândim să-l cultivăm cel mai mult în această perioadă va fi Dracula Parcul. Eu sunt convinsă că după 4 ani de zile Craiova va fi reținută pe hartă pentru că are cel mai mare va dura să parc fie tematic. El Eu sper că în următorii 4 ani de zile îl terminăm. Nu
Depinde foarte mult. Ați început cu studiile, cu ceva? Da, am început cu studiile. Avem în licitație la ora actuală un studiu, dar mai important decât orice este acest parteneriat pe care îl avem deja cu Vrața, în sensul că ne asigură finanțarea europeană și eu sper că în 4 ani de zile vom putea să discutăm despre acest parc tematic, pentru că, și vorbesc de 4 ani de zile, pentru că noi nu știm cum vin fondurile europene, de altfel. Până în acest moment, nici măcar n-au apărut ghidurile de finanțare. Din cauza asta, e o perioadă maximă. Toată lumea e îngrijorată. Și, da, toată lumea este îngrijorată. Și avem și experiențe destul de negative, da, ca da, să da, spun da. Așa. În sensul că ne-am apucat în 2014 de un proiect care este cel mai mare din Europa pentru aducțiune de apă și canalizare și care abia anul trecut a primit finanțare. Deci vă dați seama că a durat 6 ani de zile doar ca să primim finanțarea. Într-adevăr, suma este foarte mare, 450 de milioane de euro nu e puțin pentru un proiect european, dar care ne asigură... Deci asta înseamnă că nu va mai fi... niciun loc în Craiova unde să nu existe canalizare și sigur, apă cu siguranță și nu numai curentă. Asta. Apa am reușit să conformăm orașul încă de acum câțiva ani, toată lumea să aibă apă potabilă. Mai sunt câteva cartiere de periferie fără canalizare și care se rezolvă chiar în această perioadă, adică au început deja lucrările. Însă mai important decât orice este faptul că în Craiova se va putea bea apă de izvarna de la robinet. Pentru că cea mai mare, cumpărăm apă plată. Da, cea mai mare parte a acestui contract o reprezintă de fapt o aducțiune de apă de la peste 100 de kilometri de Craiova, direct din munte, care va alimenta orașul. Dacă mă întrebați, acesta este cel mai important proiect da, al meu. Asta voiam să zic. De sigur altă... că e spectaculos, Dracula, dar faptul că se va putea bea apă potabilă de la robinet, de da, aici, mi se pare fantastic. Cum funcționează până la urmă gustul publicului. Da, așa. Pentru că în momentul în care am pus în balanță acum câțiva ani ce vă doriți, un spital sau un stadion, ai și pe primul loc stadion. Stadionul. Și mie nu venea să cred cum e posibil așa ceva. Am construit și spitalul. Primul spital după Revoluție s-a construit la Craiova. Stradă, școală și spital, da. Știi cum se zice. S-a construit și avem spitalele care sunt în subordinea municipalității, deci filantropia, boli infecțioase și neuropsihiatria arată ca ești orice mulțumită. Spital european. Ești da, arată senzațional. Cel mai rău arată spitalul numărul 1, care aparține de Ministerul Sănătății. Mă gândesc că până la urmă poate n-ar fi o idee proastă să-l preluăm la municipalitate. Asta se poate? Deocamdată este la Consiliul Județean, dar e o struță cămilă. Adică ar trebui să facă investițiile acolo ministerul și nu se întâmplă din păcate acest lucru. Dar ca să revenim la Dracula Park, vă spuneam că avem foarte multe proiecte pe fonduri europene, însă acesta a ieșit ca fiind cel mai spectaculos din ceea ce așteaptă craioveni. Pe locul 2 a ieșit Spitalul de Pediatrie și suntem deja în fază destul de avansată. Noi sperăm că în luna septembrie putem să-l depunem printre proiectele mature ca să putem să accesăm fonduri pe PNRR. Adică avem studiul de prefezabilitate. Un spital de la zero? Un spital de la zero cu 7 etaje care va găzdui toate secțiile pentru pediatrie, 210 paturi cu 2 etaje doar de săli de operație. Și care iarăși va arăta spectaculos în sensul că noi de fiecare dată ne-am canalizat pe ideea că oamenii când merg la spital trebuie să le oferim și ceva care să-i facă să se simtă bine. De exemplu, în saloanele noastre pe care le avem acum în spitale, absolut toate sunt dotate cu plasmă, cu frigider, cu aparatură de cea mai nouă generație, astfel încât să nu ai stresul acela da, adică ca bolnav să te mai și deprime cum arată ca bolnav, salonul. Pe de o parte să nu ai stres, dar și ca medic, ca asistentă, să știi că tu ai tot ce exact, trebuie. Că lucrezi nu în să trebuiască bune. Să inventezi tu da. Ceva ca să poți să îl salvezi așa pe om. Este. Pentru că în afară nu există stresul ăsta. La noi există, la noi trebuie să inventezi. Uite, aici... Da, secțiile de pediatrie chiar arată foarte frumos. Sunt cu desene pe pereți, cu
dușumele care tot așa au tot felul de desene picturi, animate, da. Personaje din desenele animate, iar la acest spital de pediatrie parterul va fi un imens loc de joacă. Wow. Tocmai pentru că în momentul în care intri cu copilul, totdeauna când ajung la doctor sunt stresați copiii. Sigur. Și ne-am gândit să se joace pur și simplu până a fi primiți în cabinetul medical, să se simtă ca într-un loc de joacă. Deci toate lucrurile noi nu le gândim doar ca utilitate, le gândim totdeauna și ca frumusețe. Și eu de fiecare dată spun că asta este diferența între o femeie și un bărbat în administrație. Da. Pentru că ei se gândesc doar la partea utilă, femeile se gândesc tot timpul și la partea estetică. Să îmbinăm utilul cu plăcutul. Corect. Da. Spune-mi, cât de mult costă, revin puțin la verde, că suntem cu mediul, cât de mult costă, sau nici nu trebuie să ne gândim că costă mult, să întreținem spațiile verzi, să arate, pentru că nu e cel mai important lucru să fie spațiu verde, să existe, ci să fie întreținut. Am văzut și din cauza secetei și din cauza schimbărilor climatice, am văzut parcuri și în Viena, în centru, cu iarbă uscată. Adică cât de complicat e să... Este, dar noi avem o companie a municipalității. Aha. Adică nu facem licitație publică pentru întreținerea spațiilor verzi, ci avem pur și simplu aparatul primăriei care se ocupă de acest lucru. Și cred că asta contează foarte mult, pentru că nu poate nimeni să-ți spună, știți, n-am reușit să tăiem iarba sau n-am reușit să, nu știu, plantăm ce ne-a solicitat dumneavoastră, pentru că durează licitații, se mișcă mult mai repede lucrurile. Noi ne dorim acum să facem ceva spectaculos pe calea București, care Aha. este principalul bulevard. Dacă ați trecut de la intrarea din Craiova, de pe calea București, ați văzut probabil că se lucrează. Și nu ne axăm doar pe partea de infrastructură, vrem să creăm niște spații verzi care nu există în România. Adică tot felul de modele îmbinat cu pietriși de diferite culori, cu căsuțe ornamentale care sunt făcute de sculptori, cu totemuri colorate, acolo unde simțim că este anost, în sensul că e doar verde și atât, de fiecare dată ne gândim, hai să vedem ce mai creăm. Și mobilier urban va fi absolut senzațional. Cred că după 2 luni de zile, dacă veți veni în Craiova, venim. O să puteți să-l vedeți, să vă plac. Să spun ceva. Mi-am dat seama, discutând cu oamenii, că pentru fiecare locuitor al unui oraș contează, sigur, povestea cu locul de muncă, cu casă, cu utilități. Dar contează că atunci când iese din casă să vadă ceva frumos în jurul lui. Așa e. E adevărat, nu mănâncă spațiu verde, dar contează să fie frumos. Pentru că îți dă o stare de bine, te simți relaxat, nu ești deprimat. În orașele unde edilii n-au grijă de povestea asta, parcă și oamenii sunt mai deprimați, să știi. Da, așa este și noi ne dăm seama cât contează, pentru că urmărim foarte mult pe paginile de Facebook și numărul de like-uri. Mm-hmm. În fiecare, eu mi-am propus ca în acest mandat, în fiecare zi, să inaugurez 2 obiective în orașul Craiova. Wow. Fie că se asfaltează o stradă, fie că se asfaltează o curte a școlii, că se mai face ceva într-un părculeț. Dar oricum să avem cel puțin 2 obiective care să fie bifate în fiecare zi. Astfel încât să putem să schimbăm în 4 ani de zile tot ceea ce nu este în regulă în oraș. Și eram cu echipa cu care lucrăm la estetica parcurilor și ne minunam că discutam sau erau postări despre canalizare care luau 400 de like-uri, 500 de like-uri și am montat un lampion în grădina botanică, un lampion uriaș și adevărat, foarte frumos iluminat noaptea, care a luat într-o oră 4.000 de like-uri. Și azi vedeți cum funcționează până la urmă mintea omului, că îi se par normale ca toate lucrurile astea care țin de civilizație până la urmă și care sunt utile să le faci ca și primar, sigur. Dar îți dau o mai mare importanță ție ca și municipalitate când vii și cu lucruri care le fac viața mult mai plăcută.
Sigur că da. Contează foarte mult aceste elemente simple. Exact. Care merg la inimă, exact, până la urmă. La prima vedere par așa, fără sens. Dar, într-adevăr, merg la inimă. Te simți bine să locuiești într-un oraș despre care poți spune că e frumos, că există o grijă pentru tine, că există o grijă pentru mediul în care trăiești tu, pentru că aici simt că există efectiv grija asta. Spune-mi, cât de complicată ți este să fii primar? Și dacă era mai ușor, nu știu, parlamentar sau ministru, e mai ușor, da. E mai ușor. Și ca ministru. Am crezut inițial, când deveni ministru, că îmi va fi greu să mă obișnuiesc. În schimb, mi-a fost mult mai ușor decât într-o primărie. Pentru că într-o primărie ai în fiecare zi cât o bombă, spunem noi. Zine așa. Oamenii sunt... Dă-ne un exemplu. Ce ți s-a întâmplat într-o zi când ai venit liniștită și a apărut bombă? Pot să dau 1000 de exemple. Cred. De la cazuri foarte mici până la cazuri care efectiv te fac să te îngrozești. De exemplu, am avut la audiență o persoană care îmi spunea că trebuie să-i tai dudul din fața blocului. Așa. Pentru că nu se mai poate. Merge în fiecare zi pe acolo și mai umple casa de dude, o nenorocire. Da. După care am tăiat dudul respectiv și peste o săptămână aveam în fața primăriei un grup de protestatari că s-a tăiat acel dud. Cine era în fruntea acestor protestatari? Chiar individul respectiv. Chiar individul? Da, care ceruse tăierea dudului, că acum și-a dat seama că îi făcea umbră. Deci, asta apropo de cum sunt mulțumiți cetățenii. Dar avem și situații, cum a fost chiar în urmă cu 2 săptămâni, când ne-a speriat foarte tare pentru că am avut o ploaie torențială de 70 de litri pe metru pătrat, în condițiile în care toate conductele de canalizare din România sunt proiectate la maxim 20 de litri să absorbă de ploaie. Și la 50 de litri deja e inundație, la 50. Exact. Aici problema a fost că tot canalul care trebuia să preia partea de vest a orașului a trecut peste limită și atunci toate canalizările de pe vest au refulat și efectiv a fost cam Veneția. Doamne. Adică și practic aici n-ai ce să faci, pentru că nu poți să te bați cu natura. Iar lucru pentru care facem lobby de ani de zile la toți miniștrii dezvoltării până acum ca să se schimbe normativele care sunt în vigoare din 1983. Așa. În sensul că între timp s-a schimbat clima. Mai avem ploi cum aveam, nu știu, acum 30-40 de ani, care dădea o ploicică pe timpul verii. Nu, avem o ploaie care, iată, vine cu 70 de litri pe metru pătrat, ți-a inundat tot orașul. Și atunci trebuie să ne adaptăm un pic la climă. Din păcate... Și ce a trebuit făcut? Să se schimbe normativele, adică tot ce introducem de acum ca și conducte de canalizare să nu mai fie proiectate pentru 20 de litri, să fie proiectate pentru, să zicem, 50 de litri. Da. Nu o să ai tot timpul, da, nu, 70 de litri cum am avut anul acesta, dar probabil că... Și ce zic? Ce zic cei de la... Nu, tot timpul se spune da, o să ocupe funcționarii, pentru că trebuie să fie funcționarii cei care fac acest lucru. Și, din păcate, din 83 suntem în continuare în aceeași situație. Iar ca ministru vă spuneam că eu am avut de făcut niște legi foarte importante pentru... Da. Legea pensiilor, da, legea pensiilor și legea salarizării. Special, da. Mi-a plăcut să lucrez la ele, dar am avut și o echipă foarte dedicată, să știți, la Ministerul Muncii, cu care... Ați și comunica foarte bine, da, și tu comunici. Cu care am putut bine, să mă înțeleg foarte bine, au înțeles și ei ce vreau de la ei. Nici nu am intervenit peste ei ca specialiști, din cauza asta, când tot aud că trebuie modificată legea pensiilor, că nu e bună, și că ar trebui să vină specialiști din afară să lucreze la legea pensiilor, îmi dau seama că oamenii aceștia nici nu știu despre ce vorbesc. Pentru că tu ai lucrat cu niște specialiști. Exact, la legea pensiilor. De acolo, din minister. Au lucrat, nu numai din minister, din fiecare casă județeană de pensii. S-a trimis, deci angajați de acolo. Exact, s-a trimis persoana care era cea mai îndrituită să lucreze pe astfel de lege, în sensul că fie... a fost jurist care a reprezentat instituția în instanță și atunci știa care sunt toate problemele cu care se confruntă un jurist și care sunt ale legii.
Și am reușit să facem o lege foarte aproape de perfecțiune. Să știți că rata de acceptabilitate a acestei legi este de peste 90%. Bun. Din păcate nu se aplică. Pentru că... Dar de ce? Pentru că ar fi trebuit ca până acum... Nu. Ar fi trebuit ca de la 1 ianuarie 2019 să înceapă procesul de recalculare a tuturor pensiilor. A, bun. Și pe noua lege. Și atunci ar fi dispărut toate inechitățile care sunt în sistem. Pentru că la ora actuală, dacă o femeie și un bărbat lucrează același număr de ani, în aceleași condiții, având același salariu, la pensie o să vedeți că femeia iese cu 200 de lei în plus, nu? Cu mai mult. Cu mai mult? Cu mai mult. Cu bun. Aproximativ 200 de lei în plus. Da, asta este media. Așa se calculează, pentru că era împărțit pentru un stagiu de cotizare un număr de ani pentru bărbați care era mai mare decât cel pentru femei. Și atunci automat bărbații pierdeau. Înțeles. Și atunci am egalizat acest stagiu pentru toată lumea să fie la fel și în condițiile acestea nu mai pierdeau femeile. Nu mai pierdeau bărbații. Iarăși persoane care au ieșit pe legislații diferite la pensie. Adică dumneavoastră care, să zicem că ați ieșit în 90 și altcineva care a ieșit în 2000, a funcționat o altă lege în perioada respectivă. Da, cel care a ieșit în 2000 iese cu o pensie mai mare, cel care a ieșit în 90 are o pensie mult mai mică. Toate lucrurile astea erau reglate în legislație și atunci nu văd de ce ar trebui să existe o nouă lege a pensiilor. Dar sunt lucruri la care nu putem să ne mai opunem, din păcate, pentru că nu avem o majoritate parlamentară. Bun, niciodată nu sunt zilele băgate în sac, cum se zice. Nu sunt, dar nu mai trebuie să ne facem iluzii că după ce vom veni la guvernare vom reuși să modificăm această lege pe care vor să o schimbe. De ce? Pentru că dacă este făcută cu specialiști europeni pe finanțare europeană, cel puțin 5 ani de zile n-ai voie să umbli la nici măcar un singur articol. Deci va fi foarte complicat dacă reușesc să o facă și mai ales cu persoane care n-au nicio legătură cu România, nu trăiesc în România, nu știu care este speranța de viață din România. Pentru că și... una e speranța de viață aici și alta e în Germania sau în alte țări. Ca mașina rulată în Germania. Corect. Și rulată în România pe drumurile. Acolo în Germania oamenii protestează acum când vorbim noi în stradă că nu mai vor autostrăzi și noi vrem. Te-ai bătut pentru drumul expres chiar, că de câte ori vin spre Craiova îl văd. Spune-mi în ce stadiu suntem. Se lucrează destul de bine. Noi în 2017 când am ajuns la guvernare eram absolut convinsă pentru că trei prim-ministri îmi spuseseră că e totul în regulă, adică doar trebuie să dea drumul la licitație și începe imediat construcția. Când am ajuns acolo am constatat că de fapt nu exista niciun proiect de autostradă pentru Pitești-Craiova. Uh-huh. Și atunci a trebuit să scoatem din sertar un proiect de drum expres din 2007, care era abandonat, fusese făcut ca multe alte proiecte. Când era Berceanu sau cine? Nu, Berceanu nici măcar proiecte n-a făcut. Așa, dar cine era pe atunci ministru? 2007? Nu mai știu cine era ministru în 2007, cred că era Orban. guvernul Tăriceanu. Orban era da, ministru, probabil. Așa. Deci abandona proiectul respectiv. Lăsat într-un sertan. Și așa. Am făcut o întâlnire cu ministrul transporturilor de la vremea respectivă, care mi-a spus, dacă ne apucăm acum de proiect, durează cel puțin 2 ani de zile pentru că nu avem avizele de mediu, proiect de autostradă. Da. Dacă reluăm acest proiect și de drum expres, care este în regim de autostradă, în sensul că are tot 4 benzi de circulație. Chiar voiam să întreb, care e diferența? Diferența este că banda de rezervă, în loc să aibă 1,5 metri, are 1,5 metri. Bun. Adică nu... Nu poți să oprești pe ea. Da. Dar nici nu te deranjează foarte tare. Important este până la urmă să ajungi în bune condiții. Sigur. Și am reușit să deblocăm acest proiect. Am stat în justiție 2 ani de zile
Cele patru loturi toate au fost contestate de o firmă care nici măcar n-a participat la licitație. Dar are voie? Uite, vezi, legislația n-ar trebui să-i permite. Da. N-ai participat și tu te trezești. Da, și am încercat să modificăm legislația și Uniunea Europeană ne-a spus că nu putem să lucrăm pe achiziții pentru că noi suntem o țară coruptă și atunci trebuie să lăsăm legislația așa cum este. Dar lor li se pare normal ca cineva să se trezească, să conteste ceva unde n-are treabă. Corect, da. Pe cele patru loturi, două dintre ele s-au câștigat în instanță, în sensul că a fost bine făcută licitația, alte două s-au pierdut. Aceeași speță, instanțe diferite, așa. Decizii diferite. După care am reușit în anul 2019, prin mai, practic să dăm drumul la construcția drumului expres. Norocul este că pe zona cea mai importantă, unde trebuiesc construite și poduri, tot felul de pasaje, adică de la intrarea în județul Olt până la ieșire, este un constructor foarte bun, care se mișcă extraordinar de repede și noi ne-am bucurat la vremea respectivă că a reușit să câștige. Nu știu dacă e un secret, până la urmă știe toată lumea, e vorba de firma UMB. În sensul că la sfârșitul acestui an vom avea probabil centurile Slatinei deci și serios. Balșului, eu da, serios. Vor fi realizate. Pe celelalte loturi... Deci de când se vrea centura aia la Slatina? Ca să nu mai zic de Balș, că Balș este orașul în care stai în stradă. 45 de minute. Da. Da, cel ăsta puțin ca să traversezi 3 km de oraș. Iar centura Slatinei... Ce, din 2004 praf. Este praf. Ne-o dorim. Da. Da. E, au un fel de centură, un soi de centură care n-a fost niciodată reabilitată. Nu, care e cum... Și... Parcă e din Bagdad, da, au, exact. Au dat unii cu bombe. Nu, exact este așa. Croaznic. Dar, în fine, vestea bună este că guvernarea actuală n-a putut să oprească proiectul respectiv pentru că era... Probabil că au considerat și ei că e un nu, da, era serios. Și destul de avansat. E nevoie de el. Adică ei au făcut un fel de bâlci atunci că am pus niște borduri și după au dispărut utilajele și nu știu ce. Nu, n-a fost adevărată chestiunea asta. S-a filmat... aminte, a fost mai mult un scandal de cancan, de presă, așa, da, un cancan. S-a filmat un drum care făcea legătura practic... Da. Cu drumul expres și s-a spus, uite, nu se lucrează. Da? Acela era un drum care n-avea legătură cu proiectul de drum expres. Și în luna noiembrie, când am plecat de la guvernare, chiar am făcut fotografii în șantier, în data de, să se vadă exact care era stadiul acestui proiect. Mă bucur că se continuă. Cam cât timp crezi că mai durează? Adică, cel puțin moment... 3 ani de zile ca să fie finalizat. Bon. Da, pentru că pe cele două loturi care s-au câștigat de pe vremea noastră în instanță, s-a început deja din 2019 drumul. Celelalte, abia anul acesta, au demarat lucrările, deci... Deci în 3 ani de zile putem merge pe drumul expres de abia la... așteptăm. Craiova pentru... la Pitești. Da, pentru că acest drum pentru noi... este vital cu pentru dezvoltarea reduce, zonei. Cu cât va reduce timpul? Probabil că... Că tu știi că faci drumul ăsta păi, acum oricum, mai puțin, 40, dar făceai. 45 de minute Balșu, clar. Deci scutești 45 de minute. Dar probabil că vei ajunge de la Craiova la București, de data aceasta, având și acest drum expres, undeva în 2 ore. Bun. Ceea ce, da, este foarte bine. Însă pentru noi acum alta... facem 4. Da, alta era problema. Veneau foarte mulți investitori în Craiova care ne spuneau, ne faceți niște facilități extraordinare, în sensul că ne dați terenul aproape gratis, taxe locale zero, pentru că așa avem în parcurile industriale, utilități trase până la poarta fabricii, totul e minunat. Da, problema este, greu. Da, problema este cum ne scoatem marfa de aici. Că noi avem mașini, nu OZN-uri. Corect. Și că dacă până la Constanța facem 8 ore, preferăm să mergem la Oradea sau la Cluj, care sunt foarte aproape de zona de graniță, conectate la rețeaua de autostrăzi europene. Sigur. Și atunci, logică, preferăm să investim acolo. Deci pentru noi era vital să avem acest drum expres. Da. Acum deja putem să discutăm altfel cu investitorii. Am și avut o discuție cu firma Ford care...
a organizat o întâlnire cu mai multe firme care lucrează, sunt subcontractoare pentru Ford. Și care au cerut tot felul de detalii ca să poată să-și mute afacerile la Craiova, ceea ce pentru noi ar fi o veste foarte bună. Foarte bună, mai ales în perioada asta grea când companiile pleacă. Când companiile pleacă și când am pierdut foarte mult în pandemie, adică șomajul a explodat în această zonă în timpul pandemiei. A fost foarte complicat. Mai avem 3 minute și 20 de secunde. Înainte de emisiune, știu că ne-am adus aminte de una dintre primele noastre emisiuni, poate chiar prima, eram amândouă invitate la Marius Tucă. Pe urmă am fost o dată la Andrei Gheorghe invitate, așa, să vorbim despre echipele de fotbal. Vreau să te întreb altceva. M-ai chemat odată la Parlament și am moderat o dezbatere cu privire la copii, la grija pentru copii când vine vorba despre internet, când vine vorba de materialele foarte dure la care au liber acces pe internet, pentru că mai sunt 2 minute și 36 de secunde. Ai și tu un bebe care acum e mai mare. Da, 12 ani. Mulți înainte. Mulțumesc. Spune-mi așa, ce ai de gând să faci pentru copiii de acum și de mâine ai Craiovei? Apropo de această lege, știți că ea a ajuns, cred că acum 4 luni, în dezbaterea Parlamentului. Era referitoare la bullying și la consilierea psihologică a copiilor în școli. Era o lege foarte importantă pentru că puteam să dăm cadrul necesar ca pe fonduri europene să poată fi accesați bani ca să faci consiliere psihologică în școală copiilor, mai ales pentru copiii care au părinții plecați, în străinătate, sigur, plecați. Sau care, eu știu, traversează diferite perioade în viață și care nu sunt ușoare. A fost respins. Ok. Ca acum să aflăm, acum 2 săptămâni, că doamna Anisie, cea care a vorbit împotriva acestui proiect de lege și a cerut respingerea, are și un proiect care este identic. Despre ce vorbim? Măcar să-l facă. Da, Doamne ajută! Măcar să-l facă și să treacă, pentru că este foarte important. Noi ne-am luptat, într-adevăr, acum cât 16 ani, cred ca să da, putem să ajungem aici. Și de fiecare dată s-a respins de o altă majoritate care nu l-a considerat oportun. Măcar acum, chiar dacă l-au respins pe al nostru, să-l promoveze ei și să-l avem. Mai sunt 56 de secunde. Vreau să-ți mulțumesc că m-ai susținut la Legea Mamelor. M-ai susținut. Cu mare drag, da. A și beneficiat de ea. A, da? Așa. Și uite, în aceste 45 de secunde, un mesaj, te rog frumos, pentru craioveni în mod special. Să aibă încredere că ceea ce facem în continuare vor fi lucruri foarte frumoase pentru orașul nostru. Vorbeai la începutul emisiunii despre faptul că nu mai ies la televiziuni. Da. Nu mai ies pentru că nu mai vreau și am și spus nici n-ai timp. Că văd că n-ai timp. Da, și am spus că de fiecare dată nu o să mai vorbesc despre proiecte viitoare, o să vorbesc despre ceea ce s-a întâmplat. Ce din cauza asta am câte 2 postări pe zi cu lucruri care s-au întâmplat în oraș. Deci să aibă încredere că în 4 ani de zile Craiova se va bate la unul dintre cele mai importante titluri de orașe europene, nu din România. Îți mulțumesc frumos, să ținem pumnii, Doamne ajută, și așteptăm să ne revedem când inaugurăm Dracula. Corect, vă aștept pe toți. Mulțumim frumos, dragi prieteni, vă mulțumesc din suflet că ne-ați urmărit. Ne revedem la o nouă emisiune România în mișcare.